partida de astăzi, avându-l în poartă pe Stelea, jucător de câmp cu numărul 2 Dan Petrescu, numărul 6 Gică Popescu, 3 Dulca, 18 Filipescu, 8 Dorinel Munteanu, 10 capitanul formației Gheorghe Hagi, 16 Gabi Popescu, 5 Constantin Gâlcă, 11 Adrian Ilie și 9 Viorel Moldovan. Chilavert este unul dintre puținii, poate singurul portar la ora actuală din lume care își trece cu destulă regularitate numele pe lista marcatorilor. Acțiune periculoasă, balonul la Gabi Popescu, intră în unghi, reușește totuși centrarea, reluare spre poartă și Adrian Ilie a trimis în poartă. Într-adevăr este 1-0 pentru România. Ne aflăm doar în minutul 4 al acestei partide. Autorul golului Adrian Ilie. La cea de-a treia reușită pentru formația noastră, mari slăbiciuni pe partea stângă a apărării paraguaiene. Pentru a doua oară în acest start de meci, Gabi Popescu a reușit să se infiltreze, a centrat util și după ce Viorel Moldovan a reluat spre poartă, Adrian Ilie a prelungit cu capul. Unul dintre fundașii paraguaieni a scos balonul, însă mingea trecuse cu întreaga sa circumferință linia porții. 1-0 pentru România în meciul amical contra Paraguayului. Este 1-1. Cardozo a scăpat din marcajul lui Dulca. Minutul 26, poate 27 al acestui meci. Dulca depășit la această fază. Bogdan Stelea a ieșit din poartă, a încercat să-l blocheze pe Cardozo, însă cu șansă mingea a rămas la atacantul paraguaian și România-Paraguay 1-1. Momente în care echipa României încearcă un 3-5-2. Doar 3 jucători pe linia de fund, dar să-l vedem acum pe Viorel Moldovan. Moldovan, șut defectuos din poziție foarte, foarte bună. Viorel Moldovan se demarcă excelent, însă ratează deseori din asemenea poziții. Dan Petrescu vine și primește Gheorghe Hagi. Hagi trece elegant și șutează surprinzător, intervenție nereușită a lui Chilavert, însă scorul rămâne egal, 1-1, o nouă lovitură de colț, a patra pentru formația noastră în acest meci. Șut de la distanță periculos și bară la șutul lui Acuña. Acuña a putut pătrunde nestânjenit până la 25 de metri de poarta noastră. Șuta lui Hagi. Și cred că putem să ne trecem și noi în cont o bară. Am avut senzația că balonul a șters bara transversală, fără îndoială ne vom edifica la reluare. Important este însă că scorul rămâne egal, 1-1. Pătrunderea lui Hagi, șuta lui Hagi, senzațional, și a doua bară a capitanului nostru, care hotărât lucru astăzi. Nu are noroc la gol, însă are noroc la aplauze. Ovații pentru Gheorghe Hagi din partea celor aproape 20.000 de spectatori prezenți în această seară în tribunele stadionului Ghenci. Zid din 5 oameni făcut de paraguaieni, pasa lui Hagi pentru Ilie, șut și este 2-1 cu larga contribuție a unui fundaș advers. Acesta a încercat să respingă. O schemă spectaculoasă, o schemă eficientă a echipei noastre, care începând din minutul 57 preia din nou conducerea pe tabela de marcaj. 2-1. Creditat cu acest gol cred că poate fi tot Adrian Ilie. Acesta a șutat plasat, l-a învins pe Chilavert.
în disperare de cauză a încercat Sarabia. Gamara, mă scuzați, a încercat să respingă acel balon de pe linia porții, nu a putut însă evita golul și România-Paraguay 2-1. Suntem 3 contra 2 pe această acțiune cu Gheorghe Hagi. În centrul așteaptă Adrian Ilie. Gheorghe Hagi, centrare și Viorel Moldovan nu reușește să înscrie. Acunia, centrare înșelătoare și incredibil este 2-2. Acunia reușește un gol de senzație, un gol care poate figura pe orice generic. Bogdan Stelea, surprins de acest șut centrare, nu mai poate interveni. Paraguayul egalează încă o dată. Se execută direct Bogdan Stelea, din nou păcălit de traiectoria balonului. Am avut noroc de data aceasta, putea fi 3-2 pentru oaspeți. Dorinel Muntean. Pasă excelentă. Stângă într-o poziție bună, reușește centrarea, reluare spectaculoasă, însă scorul rămâne 2-2. Craioveanu a încercat să înscrie un gol antologic. Bogdan Stelea prinde fără emoții. Gică Popescu se infiltrează în atac, Lăcătuș încearcă să centreze, este însă blocat. O vreme am crezut că se va putea realiza reconcilierea între echipa națională și publicul stadionului Ghencea, publicul echipei naționale de pe stadionul Ghencea. Gesturile oarecum necontrolate ale lui Bogdan Stelea au redeclanșat însă aceste momente nedorite. Să urmăm însă această acțiune cu Ilie Dumitrescu pivotând frumos, Craioveanu în cariul advers, fenta lui Craioveanu, cade acesta și obține lovitură de la 11 metri. Minutul 82 al partidei. România are șansa, în ciuda protestelor paraguaienilor, să preia din nou conducerea pe tabela de marcaj. Revedem această acțiune. Lovitură de la 11 metri în favoarea formației noastre. Acordată ușor, foarte ușor această lovitură de la 11 metri. Nu știu dacă în Franța vom beneficia de asemenea cadouri. Gheorghe Craioveanu s-a aruncat pur și simplu după ce a reușit să-l depășească pe Arse. Cert este că beneficiem de o lovitură de la 11 metri și Gheorghe Hagi are șansa să înscrie cel de-al 33-lea gol la echipa națională. Șuta lui Hagi, România-Paraguay 3-2.
Spiritele Sencing. Bogdan Stelea a fost faultat pe când încerca să respingă acest balon. Și în loc de lovitură de colț se dictează lovitură liberă în favoarea formației noastre din marginea careului de 6 metri. Adrian Ilie în minutele 4 și 57, Hagi în